Bun găsit oriunde v-ați afla, sunt Ioana Cosma, ne aflăm la o nouă ediție a podcastului Sports Talk and Talk în colaborare cu pagina de media, dar și cu Protecția Animalelor, Consiliul Județean Ilfov și cu Fundația Speranța. Partenerul nostru, Băiatul cu Flori, este alături de noi. 3 invitații astăzi, 2 căței frumoși, cum v-am obișnuit de fiecare dată. Îl avem alături de noi pe Oreo, care doarme aici, găsit în această dimineață. Surioara lui Maia este și alături de noi și, evident, vedeta cuvântătoare, să spunem așa. Invitatul nostru de astăzi, Ștefan Ciuculescu, un portar care a început fotbalul la Steaua, l-a terminat la Rapid, legat de 2 dintre cele mai importante cluburi din România, cu o experiență de viață care s-a lăsat însă foarte tânăr. N-am înțeles exact de ce s-a lăsat de fotbal atât de tânăr. Ștefan Ciuculescu, îți mulțumesc tare mult pentru prezența. Și eu îți mulțumesc tare, tare mult pentru invitație. Și chiar încep direct. De ce te-ai lăsat? De ce nu? De ce da? Nu știu, sunt genul de om care în sport și-a pus o țintă și o țintă destul de mare, probabil. Și n-am ajuns nici măcar aproape, sau cel puțin așa consider eu, că la sfert de drum. Plus de asta știi cum e. Se zice că în fotbal mai ai viață, mai ai nevoie și de puțin noroc. Dar uneori norocul ți-l mai faci și singur. Nu consider că am avut gramul ăla de noroc, că norocul singur mi l-am făcut. Mi-a dat Dumnezeu talent și putere de muncă cu carul, dar e vorba într-o minte, nu prea mi-a dat. Și am fost așa, un gen de jucător mai la lasă-mă să te las, știi? Păi dacă tot suntem în zona aceasta, povestește-ne, de fapt, poți să ne arăți cum l-ai imitat, să ne arăți cum l-ai imitat pe Gigi Becali, pentru că e o întreagă poveste legată de faptul că tu erai la FCSB la momentul acela și l-ai fi imitat pe patron în vestiar. Nu, aceea n-a fost. Asta a fost o poveste inventată de cei din club la acea oră. Se știu foarte bine motivele și în presă și în fotbal în România, dar nu, niciodată nu s-a pus problema de a le imita pe Gigi la antrenament sau în vestiar sau așa mai departe. Dar acum îl imiți? Îl poți imita? Treaba asta s-a făcut după un meci, la sfârșitul campionatului, unde era și dânsul prezent și chiar râdea cu lacrimi, adică nu ai avut nicio treabă, era relaxat, era fericit, noi eram, zic cum îi spune, dragă, pupere europene, eram calificat, nu, era bine, era... N-avea de ce să sufere, tată, nu e... Hai, Oana, mă cunoști de atâta timp, mă știi pe mine cu de-astea. Deci îl imiți foarte bine. Mă știi pe mine am senzația că îl văd pe Gigi Becali ceva mai tânăr. Dacă aveam și banii lui, era mai bine. Deci dacă puteam să știi 2-3 terenuri pe pipe, era vreo 4 stâni și aia era. Și nu ai și un cățel la stână. Păi, dar normal. Cine nu trebuie acolo? Pe acolo s-auzi non-stop. Și cine crezi că a inventat povestea aceasta? Nu vreau să dau nume. Prefer să știm pentru mine. Știu. Și acolo crezi că s-a terminat? Și știu din sursă sigură și cine a primit apelul de la cine a primit apelul pentru a face acel reportaj despre darea mea afară cu ghilimele de rigoare de la Steaua. Adică în condițiile în care am fost eu alături de un fost coleg de-al meu, Florentin Matei, am fost singurii și cred că suntem singurii din istoria junioratului care la 15 ani am avut contacte de jucători profesioniști. Domnul Valeriu Argăseală, dacă îl întrebați, a legat după maică m-a prin sala de scrimă de la Steaua să vină să semneze contractul, că degeaba semnam. Erai minor. Era minor și fără semnătura părinților era egal cu zero acel contract. Tata semnase și mai rămăsese mama. Și mama își vedea de treabă cu antrenoratul, atunci de-abia deschisese și clubul de scrimă și în paralel era Bun, și să spunem că mama lui Ștefan Ciuculescu, Alina Ciuculescu, este antrenor de scrimă, campioană la prima campioană națională la spadă și floretă. Prima dată a fost la floretă și după aia spadă. Spunem campioană, da, la spadă și la floretă. Bă, mama o pot numi într-adevăr o campioană, eu nu sunt campion. Eu sunt campion. Tatăl tău este și el fost sportiv, fost fotbalist, arbitru? Da, tata a jucat și el fotbal la Extensiv Craiova, după aceea a venit în București, a jucat până la tineretul Stelei, a fost coleg cu Ilie Dumitrescu, cu Dan Petrescu,
Și după aceea a ajuns până la divizionar, arbitru divizionar B. La A era taxa prea mare. Era taxa prea mare? Da. Se purta? Se poartă și acum. Pentru corpul de arbitri din Liga 1? Spui? Pentru A și B? Și pentru ce? Și pentru copii? Și pentru... Ai vrut să te faci arbitru? Niciodată. De ce? Eu nu suport să fiu alergat. Eu n-alerg. Se poate întâmpla. Ți se poate întâmpla și mai ales în ligile inferioare. Crede-mă, am jucat și pe acolo, în divizia D. Dar tu ai alergat după cineva? Da, după Cicâldău. De ce? Că am jurat. Și arbitrul a considerat că am avut un gest nesportiv la adresa lui când el se bucura, dar eu doar din plonjon, el trecând prin fața mea, eu doar m-am ridicat. Și am gesticulat la colegii mei. Dacă s-a nimerit să treacă la prin față, n-am eu nicio vină. Și arbitru, care acum este arbitru de divizia A, unul așa cu gelat, dat părul pe spate, să ajute Dumnezeu să nu ne vedem. Blond, brunet? Brunețel așa, grizonat, ușurel, mai micuț de înălțime. Glumesc, dacă ne întâlnim bem o bere și povestim. După aia mai vedem. Păi acum mă gândeam, cine e mai micuț de înălțime? Dar nu știu numele, că îmi patinează, a fost atât de important încât nu mă interesează. Micuț și grizonat, încerc să mă gândesc mai la creț așa, la... în fine. Și el a venit la mine și mi-a dat direct cartonaj roșu. Zic, de ce? Că ai avut o ieșire neadecvată la adresa unui jucător advers. Și, bă, eu vorbeam cu ai mei, n-aveam nicio treabă. Dacă aveam într-adevăr ceva cu el, mă duceam direct după el. Sau dacă a trecut prin fața mea, dacă vreau să fac ceva, nu o făceam? Nu știu. Te abțineai? Păi, logic, nu? Și el mi-a dat roșu și a zis, dacă mi-ai dat roșu, bine. Mamă, dacă n-a fugit Cicâldău, că n-a fugit Omeciu. Acum dacă te vezi cu Alex? Cu jandar după mine. Acum dacă te vezi cu Alex? N-am niciun fel de problemă. Sunt chestii din trecut, îți dai seama. E un fotbalist foarte talentat. Eu mă amuz de treaba asta. Cred că antrenorul de la acea vreme de la echipă era meci în Cupa României, eu eram la Oltenița și el era la echipa secundă a Viitorului. Nu mai știu cine era antrenor atunci, cred că domnul Vâsâi, dacă nu mă înșel. A rămas surprins de viteza lui Cicâldău. Am văzut viteza lui Cicâldău și la națională și ne bucurăm că s-au calificat la turneul final european. Erai un jucător care în vestiar te mai răbufneai, care te enervai după meciuri, te manifestai sau cum te manifestai? Să mă enervez? Nu prea mă enervam, nici acum nu prea mă enervez, sincer să fiu, adică m-ai văzut în diferite ipostaze și nu sunt genul care să răbufnească așa la prima scânteie. Tac, dar când s-a aprins flacăra deja nu știu dacă mai tac. Și cât am fost copil, nu am fost genul de băiat care să răbufnească așa, să creeze discuții și așa. Însă mi s-a creat un caracter de campion, de sportiv, pentru că de mic am avut ocazia de a câștiga trofee și de a mi se atârna medalii de gât. Și asta și meritilor foștilor mei antrenori de la copii și junior, Gheorghe Mărculescu și Corneliu Ionescu, din punctul meu, și Gheorghe Cigel, aceștia trei, care din punctul meu de vedere și-au pus amprenta asupra omului Ciuculescu Ștefan. Cum ai ajuns la fotbal? Dacă îți spun, nu o să mă crezi niciodată. Prima dată când am primit o minge a fost în 98. La mondial? Da, la mondial, când tata mi-a aruncat pe geam direct așa o mingea oficială de la Cupa Mondială. Ăsta da cadou. Da, și dai seama, eu eram vecin în zona în care am copilărit, în drumul taberii Răzoare, eram vecin cu băieții lui Neapoi Iordănescu, cu Edi Iordănescu, jucam fotbal pe stradă, uneori mai venea și domnul Lăcătuș, domnul Prunea. Deci aveam acolo o selecție de oameni cu valoare în zonă, din punctul meu de vedere, pe care, chiar dacă am avut așa mici discuții în contradictoriu de-a lungul timpului, eu îi respect. Și cum era Edi? Apropo, copilul Edi Iordănescu. Copilul Edi Iordănescu, băiatul care asculta de tata, făcând o glumă, dar iată că aceste... Era cel mai cu minte dintre frați? Dacă stăm să ne uităm așa prin presă, nu prea pot spune că a fost cel mai cu minte dintre frați, însă știi cum e, când ajungi să-ți câștigi banul singur, e greu să mai ții cont și
vorba părintelui, dar uneori e bine să ții cont și de vorba Dar pe de părintelui. altă parte, îl vedeai pe Edi Iordănescu ajungând un antrenor de acest calibru, e un antrenor care, iată, califică România la un turneu final după 8 ani. Mie îmi pare rău că n-am ajuns să lucrez cu Edi Iordănescu, deși am avut posibilitatea la un moment dat când dânsul a condus echipa de la Pandorii Târgu Jiu. Asta e o poveste tristă din viața mea ca fotbalist, n-am fost lăsat, da? Subliniez, nu am fost lăsat de către Clubul Steaua să merg acolo. Bine, de către Clubul Steaua n-am fost lăsat să merg nici la Valencia și Spaniol Barcelona. Adică? La vârsta de 16 ani jumate. Ai avut posibilitatea să Am mergi? avut această posibilitate prin câștigarea unei competiții la nivel european de portari în Spania, unde în marca a fost titlul, am ziarul acasă, în marca titlul a fost că românul neștiut de nimeni a venit și a lăsat Spania cu gura de căscată. Adică Sanchez, Broto și mulți alți portari din primera sau secunda divizion au zis că nu se poate așa ceva. Și dacă cine nu mă crede poate să mă sune să trimit poză cu ziarul. Iar în România, când am venit, eu având contract cu Steaua, bine, asta este o mică neglijență, dar dacă vrei să o faci, o faci. Și asta am făcut și eu și ai mei și am mers acolo. Iar când m-am întors în țară, domnul Argăseal, alături de fost șeful de centru de la acea vreme, au hotărât să mă amendeze în loc să se bucure pentru mine și să se laude și ei la rândul lor cu reușita mea. Nu, ei au preferat să mă amendeze pe o perioadă de 6 luni. Cum ai ajuns rapidist? Pentru că în acest moment ești perceput ca un rapidist. Și mă bucur. Pentru că Steaua este o dezamăgire din viața mea. Să spun sincer, Ioana, pentru că am crescut în acel club, am crescut în acel mediu, însă la nivel profesionist, când am ajuns acolo, mi-am dat seama că realitatea este cruntă și este dură. Și într-adevăr, da, uneori pilele spun cuvântul, uneori nu e vorba doar de talent și de muncă, uneori nu este vorba doar de ce faci tu ca om și în viața extrasportivă și așa mai departe. Acolo s-a pus accent mai mult, cel puțin în ceea ce mă privea pe mine, la prelungirea contractului, dacă las eu ceva la club. Și am spus nu, că pe munca mea nu las nimic. Fiind vorba și de sume minore. 4.000 de euro la 18 ani se pare o sumă mare, în condițiile în care erai văzut rezerva de portar la Steaua a lui Tătărășanu, titularul naționalei. Mi se pare o sumă mare la 18 ani. Și munca din spate? Păi este și munca din spate. 2 comoții. Și ce ai mai adunat? 2 comoții? Și cam atât. Pardonului, ai scăpat deci, ieftin, să ți spunem se pare așa. puțin? Pentru un copil de 18 ani mi se pare mult, pentru un portar de perspectivă nu mi se pare mult. Aia spun. Și cum ai ajuns la Rapid? În 2017 am zis să mă las de fotbal, am intrat pe poarta casei și am zis alor mei că din momentul de față pentru mine fotbalul e zero. Cum, de ce și așa mai departe. Eu am încercat maică-mea să vorbească cu mine. Băi, sunt ani de muncă, copilăria e copilăria pe care tu n-ai avut-o. De ce să faci treaba asta? Zic, nu mai pot aici asta. Mi-a ajuns aici. Și am aruncat mânușile în curte și am zis, pa, la revedere. Și am stat, s-a liniștit și ea, pentru că pentru ea a fost un șoc și pentru ea și pentru tata. Pentru mine nu avea ce șoc să mai fie, pentru că eu când am plecat de la teren, am plecat exact cu gândul ăsta. Pentru mine e gata. Și deja pe drum spre casă mă gândeam ce voi face. Mama ai mei de-abia își deschiseseră clubul, doar pe partea de scrimă și în momentul ăla, calmându-mă și eu și discutând cu ai mei, i-am întrebat doar atât. Zic, pe club pot deschide ramura asta sportivă către fotbal, Academie de Portari? La care tata, da, normal, suntem club non-profit, sportiv. De ce să nu poți să faci treaba asta? Da, e sigur că vrei să faci asta? Adică, încă o dată zic, da, pa la revedere, pentru mine fotbalul e pa la revedere. Și am început, asta a fost în luna iulie. Am început în luna septembrie cu 3 portari în drumul taberii, iar în luna iunie, aveam 42 de portari.
Wow, minunat! Ce creștere! Da. În tot acest timp, lucrând de luni până duminică, de la 9 la 9, în weekenduri mă duceam după copii, părinții veneau și îmi plăteau cazare, mă luau cu ei pentru a vedea copiii la turnee, portarii la turnee, adică eu mergeam după ei în deplasări, după ei la turnee, vorbeam cu antrenorii, mă duceam la antrenament. Ca să le vezi evoluția în meciuri. Exact, mă duceam la antrenamente să văd dacă pun în aplicare ceea ce ei lucrează, adică eu eram în tot București. Cel puțin în zona drumul taberei eram eu. Eu și portarii, atât. Și uneori aveam momente în care aveam discuții în contradictoriu cu portarii, cu antrenorii de la cluburi, pentru că îi auzeam și vociferau, bă, că n-ai făcut asta, bă, că n-ai făcut asta. Și eu îi întrebam doar atât. Ți-ai oprit tu puțin din antrenamentul tău ca să poți să-l înveți? Să-i arăți, nu să-i înveți, să-i explice puțin spus. Pentru că la un copil, în primul rând, pe lângă că trebuie să-i explici, trebuie să-i arăți. Dacă tu nu-i arăți și nu-i explici în același timp, acel copil nu va înțelege absolut deloc. Da, practica este cea mai bună. Și e păcat că... Și îmbinarea asta între teorie și practică până la urmă. Da, știi care e faza, Ioana? S-a ajuns în România ca teoria să o știe și la care a făcut schi sau sărituri cu schiurile la Râșnov. Și se duce și visul e să devină antrenor, se duce la federație, își ia carnetul de antrenor, își ia licența A, B, C, Pro și ajunge să conducă o echipă. Și ne întrebăm de ce avem rezultatele astea. Sau mai rău, nu o echipă, copii. Pentru că tu, ca să ajungi să o ai echipă, să ai jucători de viitor, tu trebuie să le iei pe la mic de 6 ani, să și le dacă duci. baza e proastă, rezultatele sunt proaste ca adult. Păi dacă ăla a făcut sărituri cu schiurile și fotbalul l-a învățat din carte, ia învăță-l, mă, fotbal tu de pe teren. Fotbalul de pe teren, că fotbalul se joacă pe teren, nu se joacă nici pe pârtie, nici pe carte. Dar știi că există contraexemple. Mourinho nu a fost un mare fotbalist, dar a ajuns un antrenor absolut uriaș. Nici Cosmin Oloroiu n-a fost un mare fotbalist și e cel mai tare din Asia, din punctul meu de vedere. Da. Ca rezultate? Nici, uite, dăm un exemplu, avem familia Lucescu, Mircea Lucescu, mare fotbalist, mare antrenor. Mircea Lucescu, Răzvan Lucescu, un portar bun, dar nu... Da, nu poți să spui era foarte... top 3 portari din România. Nu, dar era acolo, îți făceai treaba cu el, adică nu puteai să spui, bă, nu-l iau pe Răzvan Lucescu că e slab, exclusă treaba asta. Însă iată că la nivel de antrenorat e iubit în Grecia, nu în România, în Grecia. Păi da, are și Liga Campionilor Asiei câștigată cu Al-Hilal, corect. Are și rezultate în Grecia cu Xanthi, a avut și în Qatar înainte la Doha, are și rezultate, istorie practic la PAOK Salonic, de dată recentă, din nou pe primul loc în Edi Ordănescu la fel, n-a fost un fotbalist strălucit, exact. Însă antrenor. Da, sunt oameni care probabil pe partea asta au o anumită viziune și îi ajută viziunea, dar au jucat fotbal. Contează enorm de tare. Cum ai ajuns la Rapid? La Rapid am ajuns după ce am deschis Academia de Portari și un fost antrenor de-a meu pe care l-am avut la Berceni, Nelu Prună, mă tot suna, bă, hai la noi la Comprest, hai la noi la Comprest, zic, bă, neanelu, eu cu copii, să mă duc pe la meciuri, pe la acolo, nu am timp de meci, nu mai mi-ar de mie de fotbal. Bă, vină, bă, încoace, vino, ajută-mă și pe mine, te rog. Atât mi-a trebuit. Vino, ajută-mă și pe mine, te rog. Zic, bine, bre, hai că vin. M-am dus la Comprest, jucam aici la Rocar și în acel an mă pot lăuda că sunt singurul portar care n-a luat niciun gol de la Rapid. 0-0 am făcut. Am scos vreo 2 lui Nicolae, 1-1 cu mine, ieșiri pe centrări, chestii de genul ăsta. Și când am jucat cu CSA, îmi pare rău că n-am reușit să fac același meci bun, pentru că mi-aș fi dorit dar Dumnezeu nu doarme, să fac așa, să încurc puțin și pe ei, pentru că m-a deranjat momentul în care eu m-am oferit și să făceau echipele, pentru că echipele în primii 2 ani la CSA astea să făceau PMS-le de la o școală de fotbal din fața clubului.
Adică pe mese. Da, pe mese, direct, pe foi așa, 4 scrise de mână. Și eu când l-am întrebat pe domnul Marius Lăcătuș, Nu am și eu loc pe acolo? Marius Lăcătuș, în condițiile în care a fost primul antrenor care la 16 ani m-a luat în lotul lărgit al echipei Steaua. Marius Lăcătuș, care și pe mine și pe fata lui Alexandra ne lua și ne ducea la grădiniță pe amândoi pentru că eram la Cervantes. Adică cam atât de departe este legătura dintre mine și domnul Marius Lăcătuș. Tata prieten cu el. Adică a jucat fotbal. Păi da, și atunci îmi zice că nu se face, nu s-a făcut pe relații. Că uite, aici era relație. Da. Și nu s-a făcut. Și nu a vorbit, tata n-a vorbit niciodată, tata n-a pus mâna niciodată pe telefon să sune pe cineva, bă, hai să te duc acolo. Tata de mic mi-a spus, bă, dacă ești bun, joci, dacă nu, lasă-te. Meriți, joci, nu meriți, pa. Da, ai o anumită frustrare când spui, da, că s-au făcut echipele în primii 2 ani de zile pe mesele de la școala de fotbal de vis-a-vis. Pentru că eu, când l-am întrebat pe Neamarius Lăcătuș, dar chiar n-am și eu loc pe foaia asta. Nu că sunt eu Ștefan Ciuculescu sau cum mă cunosc. Bă, vezi de ce sunt în stare. Nu spun să joc titular. Ia-mă în lot, dacă merit. Ia-mă în echipă, dacă merit. Și atunci răspunsul dânsului a fost așa... Am pasat, așa? Da... Bă, că am ceva mai bun ca tine. A, da? Eu am răspuns doar în momentul ăla, i-am răspuns doar atât. A fost o chestie de moment, așa, nu știu. Asta mi-a venit. Eu am conexiune uneori 100% creier-gură. Și am spus, dacă mi-ajută Dumnezeu să plec la... Cum e, scuză-mă? Conexiune? Da, conexiune. 100% creier-gură. Da, adică pleacă repede. Instant. Da. E ca la mașinile astea electrice, când ai apăsat accelerația, pleacă direct. Vrum! Da. Da, și ai spus? Și am spus că dacă Dumnezeu mă va ține sănătos și am șansa să plec la Rapid și voi promova cu ei și voi o să rămâneți în Liga 4. Și o să vă alege lumea pe stradă. Și atunci, în momentul ăla, am avut noroc să se crea o discuție în contradictoriu, că mi-au venit copiii la antrenament. Că ele deja începuse. M-a ridicat frumos de la masă, neatică să treci pe la revedere. Hop, am dus în teren. Mi-am dus de antrenament. 6 luni am stat la Compress Gym. Am jucat cu Rapid, am jucat cu Steaua, am jucat cu toate echipele, eram pe locul 4 și în vară, în iarnă... Ți-a ajutat Dumnezeu și ai ajuns la Rapid. Da, să spun cum, că asta e premiera. Niciodată n-am spus cum am ajuns la Rapid. Da, ai dreptate, așa e. Vezi, Măiuța, După un antrenament, acolo la terenul de fotbal pe care îl avea neatică în Ghencea, Daniel, Maftei, Drăghia, Ioniță veneau la fotbal, Săpunaru și la un moment dat lipsește cineva și zice, bă, Fani, haide bă și tu, bagă-te în poartă. Și haide bă că mă bag și așa, aveam ora liberă. Am jucat ce am jucat și după aia ăștia s-au pus la bere. Mamă, ce poftă aveam și eu de bere. Zic, haide bă că mai stau și eu până vin copiii, mai stau și eu cu voi, dar eu cu apa, că am antrenamente cu copii. Bine, și stă și Nicu mă întreabă la un moment dat, Daniel Nicolae, auzi mă, dilăule, vii mă la Rapid? Și stau așa și mă uit la el, bă Nicu, știi că eu trecut stelist, am jucat la Steaua, am copilărit în spiritul ăsta, adică bă, lasă-mă astea, vrei să vii la Rapid sau nu vrei să vii la Rapid? Și am zis, nu știu, lasă-mă puțin să mă gândesc. Adică 15 minute, 15 minute. A fost mult. Zic, lasă-mă puțin să mă gândesc și îți dau un răspuns. Maftei, bă, stai să te gândești. Bă, vezi de treaba, tatu, eu știu de ce mă gândesc. Îți dai seama, în momentul în care a făcut mutarea asta, niște repercursiuni erau, că na. Crescut la Peluza Sud și Nord, nu știu dacă e ok. Copilărind în Ghencea și drumul taberii, trebuie să iei în calcul și asta. Și n-au trecut 15 minute, n-au trecut 10. Zic, băi, Nico, mai întreabă-mă o dată. Bă, mă, e la mișto. Nu, mă, mai întreabă-mă o dată, te rog. Da. Zic, bă, vrei să vii la Rapid? Da. Deci asta a fost tot. Na. Atât de simplu. Atunci să vorbesc cu antrenorul de portar, cu Marian Ioniță și rămâne să-ți dau eu un telefon și am spus, dacă vorbești cu Nea Marian, deja trebuie să viu contractul la mine. Și într-adevăr așa a fost. A doua oară când m-a sunat să-mi spună, hai să ne vedem să semnezi. Nimic altceva.
De altfel, în acea perioadă a jucat acel meci de Liga a 4-a. Care este record. Care este record. S-au jucat cu aproape 40.000 de oameni. Mă bucur că eu, Ștefan Ciuculescu, alături de Clubul Rapid, am trăit cele mai frumoase momente din cariera mea ca fotbalist. Asta care este. Mulți spun că este mai nimic, unii consideră că am făcut destul de poate puteam să fac și mai mult. Dar n-am niciun regret că viața lui Ștefan Ciuculescu în fotbal asta a fost. Așa a vrut Dumnezeu. Mulțumesc, Doamne, pentru tot. De ce să-mi pară rău de ceva? Când eu am adus o bucurie timp de 4 ani aproape la Clubul Rapid milioanelor de rapidiști. De ce să-mi pară rău? Păi dacă a fost Liga 4-a, dacă a fost Liga 3-a, 2 ani de Liga 2-a, pentru mine a fost o bucurie. Cum te-ai lipit de Rapid? De rapidiști, de galerie, de tot ce înseamnă? Mă crezi că m-am gândit la faza Giovanni Dan Petrescu, dar am avut o discuție deschisă în primul meci pe care eu l-am jucat la Rapid. Trebuia să plecăm în cantonament, semnasem contractul și jucam cu FC Argeș. A apărat Ignat prima repriză, că eu cu el eram atunci la Liga 4-a, în perioada de retur. Și înainte să înceapă retura am făcut un cantonament la Predeal și am jucat cu FC Argeș. Prima repriză a apărat Ignat, a doua repriză am apărat eu, a cântat Galeria o secundă. Ședință, Pancu și cu Daniel Nicolae. Bă, nu-l primiți pe ăla pe aici. Bă, că nu știu, bă, deci n-a cântat Galeria o secundă. În meciul ăla i-am bătut, am dat 2 pase de gol și am apărat penalti, eu ca portar. Dar tot nu a contat. Ba, a contat enorm de tare. A contat. Acolo s-au schimbat? Și eu după aia m-au chemat, și o imagine pe YouTube și nu numai, e prin și TikTok-ul. Mi-am luat porunca. Asta este. Care poruncă a fost? CSA, Armata. Ștefan Ciuculescu, Doamne ajută. Da, aia cu Ștefan Ciuculescu. Nu, știm continuarea. Aia a fost o lună de zile cât am jucat pe Giulești. Cu mama în tribună. Sus, ăsta, direct, și mama era, vai de cap, iarăși. Și mama zicea, și ce zicea mama? Obișnuită. Și atunci, după ce mi-am luat botezul, da, i-am zis, bă, băieți, fiați atenți, păi bocule, ok, aveți tot dreptul, faceți-mă cum vreți, dar eu aici, dacă am venit, cunoscându-vă și cunoscând acest club, trecutul meu este egal cu 0, iar din momentul de față putem spune că Ștefan Ciuculescu este trup și suflet pentru Rapid. Aici e Giulești. Știu ce înseamnă. Și de momentul ăla oamenii au avut răbdare cu mine la modul de a aștepta să vadă ce se întâmplă meciurile cu CSA, îți dai seama. O lună de zile, primul meci când am avut în Giulești cu Bacău, am apărat un meciul și la fiecare degajare da. Până la un moment dat... Și ai zis, domnule, nu, gata, opriți-vă. Până la un moment dat și eu am făcut o chestie de Caterinca, dar le răspunde lor, am lăsat mingea jos, la 6 metri să degajez. Și ai făcut și când am plecat, m-am făcut că dau, dar ei au continuat. Da. Și după aia am degajat. Adică s-au dus pe fentă. Da, și după aia l-am auzit pe Bocciu, ți arde dăștor cu noi, este, las că să termină meciul. Mamă, de atunci și când degajam, instant, dădeam în ele. Dar uite că după meciurile cu CSA și după ce am promovat în Liga 3-a, am ajuns să fiu chemat la anunți, am ajuns să fiu chemat la petrecere, am ajuns să fiu chemat la botezuri, am ajuns de rapidiști. Și îți place spiritul Rapidului și este cel mai frumos. Și ceea ce eu am trăit la Rapid în Liga 4, emulația aceea de oameni, pentru că nimeni nu s-a aștepta ca Rapidul să promoveze așa în fanfar, știi? Adică s-a așteptau să pun niște bețe în roate ca lumea. Dacă era în locomotivă să fie cărbunii uzi, pe cât posibil, știi? Uite că nu s-a întâmplat treaba asta și mă bucur că am trăit din punctul meu de vedere cele mai frumoase momente din fotbal și cred că cele mai frumoase momente ale tuturor rapidiștilor. Pentru că să o iei de la zero cu un club, cu niște oameni care să vede speranța și bucuria în ochii lor că acest club renaște și este în sufletul lor,
e puțin, te mișcă puțin și chiar dacă sunt o persoană mai nebună și mai dură, crede-mă că în sufletul meu am simțit bucuria lor și când am ajuns, mergeam spre Național Arena cu autocarul de la hotel, mi-am adus aminte de anii 2000, cu oamenii pe stradă, steaguri, au oprit autocarul, noroc cu jandarmii, chestii de genul ăsta pe care l-aveam pe un masor șrec, îi spunem noi, care și acum este în club, la Buvni Plânsul. Când vedeai lumea asta, când am trecut acolo pe la Piața Iancului, unde era punctul lor de întâlnire al rapidiștilor, cred că 3/4 de autocar plângea, dar nu arăta nimeni. Da, acestea sunt amintirile cu care rămâi și cu acest atașament față de un club absolut fantastic. S-a făcut pielea de găină. Lui Ștefan Cioculescu îi place pescuitul când are timp liber? Fuge la pește? Da. Cum se spune? Da. Câte 2 zile, merg acolo la mine la Clinceni, la Nicmar, la prietenul meu la Vali, Budeanu, și stau acolo și mai prind, uneori nu prind, că nu prind, îl întreb dacă a băgat bateria. cu bateria. Păi odată am fost cu Cum adică așa să... la glumă, la Caterinca. Așa. I-am spus odată, am stat 2 zile pe baltă, n-am prins nimic. 2 zile pe baltă, n-am prins nimic. Și am luat barca frumos de la tata, l-am sunat să vină să-mi aducă barca cu sonar. Pe peste m-a plimbat pe toată balta. Unde erau? Bă, Vali, să-mi dai pește în toată balta, ești nebun? Du-te, domnule, că n-are cum. Băi, Vali, vină încoace. Păi și unde erau pești? A venit Vali și am luat barca. Dacă nu mă... Zi-mi tu pe unde să mă plimb pe balta asta, că dacă nu m-am luat fiecare centimetru de apă. Zi-mi tu pe unde să merg să... Găsesc peștele. Și începeam. Pe aici, în zona asta, în zona asta. Am mai găsit vreo 2. Cred că ea... Zic, bă, ești nebun. Ce ai făcut cu pești? Ce ai făcut cu peștile? Le-am dat, mă, să mănânce. Sunt în stuf, sunt în alea. Zic, vai. Zic, bravo, mă. Da, îmi place să merg la pește. Eu... Chiar dacă nu prind, pe mine mă relaxează când stai așa liniștit pe baltă. Mai auzi pe băieții aia de la aerodrom de la Domnești care se mai opresc motorul în aer și auzi și după aia auzi iarăși e mișto. Știu că ai acasă și căței? Am. Ai 2 fete să și vorbim o acum pisică. și despre minunățile astea. Sufletul... Minunățile. Am fost botezată, cum se spune. Ți-a dat botezul? Da, botezul. El este Oreo și ea este măiuța, Maia, alpinista, și Oreo, care m-a botezat ceva mai devreme. Doamne ajută! Sunt două ghemotoace de iubire, vin de la Fundația Speranța, iar dacă vreți să-i adoptați, puteți găsi detalii despre ei pe Fundația Speranța. Adăpostul Speranța s-a ocupat deja, cum au ajuns, au fost testați, au fost deparazitați extern și o să urmeze și vaccinarea și înscrierea REC și microciparea și vina dumneavoastră, 2-3 săptămâni, 4, haide să zicem, și vina dumneavoastră acasă, da, mă pup, da? Da, mă pupă. Pregătiți să vă iubească. Așa că haideți să le căutăm o căsuță și, apropo de acest lucru, vă mai record, dacă nu putem să adoptăm, nu e nicio problemă, dar dacă putem face un efort minim, putem să trimitem un SMS la 8845 cu textul SPER și o să dea din codițe mai fericiți cățeica Maia sau Oreo, pentru că eu cred că cei 2 o să-și găsească, dar sunt 6 frățiori, o să-și găsească, sunt ceva, deci n-ai cum, ghemotoace de iubire. Ar fi păcat. Sunt ghemotoace de iubire, în viața lor nu e. Oreo e mai agitat, în schimb Maia a dormit pe tine non-stop. Nu e viața lor în adăpost și pentru asta, ca să nu ajungă căței, cum au ajuns Maia și Oreo pe marginea drumului, trebuie să sterilizăm și să înțeleagă oamenii că trebuie să sterilizeze. Este bine. Și că trebuie să avem grijă asta. De ei. Chiar și eu le-am sterilizat pe fete și pe muță, că aia mai umblă, să mai duce, să mai întoarce și na. A fost nevoită maică mea să facă treaba asta. În schimb, pe fete, pe Lady și pe Sisi le-a sterilizat că nu vroia pui. Bine, nici n-avea cine să stea pentru că o perioadă, da, ok, stă câinele cu mama. Dar după aia, după 2-3 luni trebuie să începi, să-i dai bobițe, să mergi, să faci carnetul și așa mai departe.
Și n-avea nimeni timp, că mai fiind cu competiții, tata după mama tot timpul, eu cu ale mele, ce, se ducea cu câinii singuri să-și facă de parazitare? Nu, și trebuie să înțelegem că ghemotoacele astea de iubire rămân ghemotoace de iubire, dar trebuie să avem grijă și să-i hrănim pe căței, sunt membri ai familiei, adică în momentul în care nu luăm un cadou, luăm un suflet care devine membru al familiei noastre. Te schimbă și pe tine ca om. Nu? Da, un câine te poate, dar nu neapărat un câine, orice animal te poate schimba pe tine ca om și cei care probabil nu au în viața lor așa ceva, nu au cum să înțeleagă decât atunci când într-adevăr îți iei o jucărie din asta cu blană și te trezește dimineața așa, nu trebuie să te lingă, să bage botul așa în tine sau să pune seara așa pe pieptul tău, crede-mă că e un sentiment foarte, foarte plăcut. Eu trăiesc mereu când mă duc pe la ei mei. Deci aceste ghemotoace de iubire își caută casă, el e Oreo și ea e Maia. Și trebuie să avem grijă și de natură în general, nu numai de animal, de absolut orice. Faptul că aruncăm plastic pe stradă, faptul că nu suntem neglijenți realmente cu tot ce înseamnă natură, cumva ni se întoarce, vedem că iarna nu mai e iarnă și ajungem, știi, iarna nu e ca vara, dar mâine, poimine, iarna e ca vara. Asta nu-i de ieri de azi, astea sunt, ceea ce trăim noi astăzi sunt repercusiunile cu sute de ani în urmă, pentru că așa e pământul făcut. Uneori el te ajută, dar dacă tu îi dai în cap, să răzbună și el într-un fel, nu? Da, dar ceea ce lăsăm noi astăzi, lăsăm moștenire pentru generațiile care vor veni. Cum și noi am primit moștenire. Cum și noi am primit moștenire. Multă poluare, multe infecții, multe chestii de genul ăsta care, iată, atunci nu se simțeau, însă astăzi le trăim. Poate și noi la rândul nostru lăsăm urmașilor noștri. Nu ce lăsa Ștefan cel Mare, ci poate alte pericole. Cu alte pericole. Ai fost la Survivor, apropo de pericole și de ce înseamnă interesantă să cum am plecat la Survivor, să știi. Păi, haide, povestește-ne. Aia e partea interesantă. Cum? Vreau să știu și cum ai ajuns la Survivor și cum a fost la Survivor. Eram la Rapid în al doilea an de Liga a doua. În primul an de Liga a doua, eu am primit pe grupul, noi, de fapt, tot lotul de jucători, am primit un mesaj din partea lui Pancu cu o poză în care erau trecute niște nume, printre care și numele meu. Că așa am aflat prima dată când mai sunt la Rapid. Cu disponibilizați? Da. După meciul cu Faro. Nu, după meciul cu Turnul Măgurele. Când Pancone a și spus că o parte din jucători, nu știu dacă vor mai face parte din lotul Rapid. Eu nici măcar nu făcusem deplasarea. Că vrea jucători juniori și eram eu, Virgil și cu un copil. Și ajunsese copilul la să apere și Virgil rezervă. Și eu eram în afara lotului. Asta e altă problemă. În fine. Și am ajuns pe foaia aia. Ok. Dar de ce e așa să procedăm? După aia am aflat, am discutat cu Pancone. Pancone, lucrăm de un an și jumătate împreună. Mă știi de la Liga 4-a, mă știi de la Liga 3-a, de când ai fost antrenor de când am venit antrenor în locul lui Șumi. Și chiar era nevoie să procedezi așa sau consider că nu puteai să vii să-mi spui în condițiile în care am discutat tot timpul, orice problemă a fost, ai venit și mi-ai spus, orice problemă a fost, am venit și ți-am spus-o. Și ce a răspuns? Că nu e din partea lui. Și era din partea conducerii de la acea vreme, care în momentul de față se află la Clubul Dinamo. Da. Și a zis, ok, să vină ei să-mi spună treaba asta. Eu nu plec. Și cum ești la Survivor? Plec, în prima an am plecat, luat ce am luat. În vară, la un an distanță, mă sună. Haide bă, la Rapid, la echipa a doua. Zic, bine, hai că vin. Zic, îți dăm atâta, nu mă interesează, mă, vin. Și pe degeaba, dacă era, veneam. Mă întorceam la Rapid. Și aveam 20 de milioane de salariu. Jucam la echipa a doua. Virgil, o greșea și mi-așteptam șansa. Pe cuvânt, dacă nu simțeam că poate vine și șansa mea. Asta fiind în noiembrie 2020.
Mă duc la echipa a doua, apăr ce apăr, ajut copii, adică ți-a dat ca lumea. Asta este. Facem rost de un șervețel Cred că și mergem mai departe și ține cadrul pe Ștefan. Cred că avem nevoie de publicitate. E cu noroc, să zicem așa. Maxim. Așa. Survivor. Așa. Da. Și într-un final vine și mie rândul. Sunt rechemat la echipa mare. Era Miță Iosif antrenor. Meciul cu Mioveni. Jucăm Mioveni, pierdem 3-0 și urma un meci cu Petrolul în 2020. Toată săptămâna premergătoare meciului, joci. Fane, e rândul tău, demonstrează de ce ești în stare, automat. M-am setat, tată, dacă joc. Nu există așa ceva. Trebuie să demonstrez. A venit momentul în care a trebuit să demonstrez. Mergi și la Liga 2 să joc. Că auzeam așa discuții că nu fac față, că nu știu ce, că nu știu cum, că chestii de genul ăsta. Toată săptămâna titular, la hotel titular la ședință. Și la stadion? Plecăm spre stadion și la stadion când am intrat de titular. Și acum sunt curios cum ar fi reacționat mulți jucători de fotbal în momentul ăla. N-ar fi reacționat foarte bine, fără îndoială că n-ai cum să reacționezi foarte bine. Eu te rog frumos să mă crezi că m-am pus pe scaun, m-am schimbat, mi-am făcut încălzirea, am tăcut de în gură, n-am zis nimic și aia a fost. În iarnă, dai seama, n-am jucat, nu? Nervii deja erau aici, îmi zvâgnea capul. În iarnă, după petrecerea de sfârșit de an, mă sună domnul Angelescu și îmi spune să reziliem. Și zic, de ce? Că nu mai ai nevoie de tine, nu mai ai nevoie de mine. Am înțeles. Deci nu mai ai nevoie de mine nici la echipa a doua, nu mai ai nevoie de mine când veneai și îmi spuneai că ăsta au comite meci de meci și că tătarul e vrei să-l dai afară și că vrei să mă bagi pe mine, nu mai ai nevoie de mine? Nu, bun. Dacă vrei să plec, când dai salariul până la sfârșitul contractului, în situația asta, n-am avut nicio pretenție financiară și așa mai departe, și vezi că sunt neplătit de când am venit. Și așa ai ajuns la Survivor. Am ajuns la Survivor în situația în care am ajuns până în aprilie, aproape de luna aprilie, neplătit de Clubul Rapid și facem așa, septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie, martie, aprilie. Sunt 8 luni de zile pe care Clubul Rapid, domnul Nicolaescu, sau cum dracu îl cheamă, Andrei Nicolescu. Andrei Nicolescu, așa, nu că nu a putut, nu a vrut, nici măcar de sărbători. Da, deci eu nici măcar de sărbători l-am sunat, dăm banii. Dăm banii care ai să mi dai și cu asta, basta. Du-te, dacă semnezi rezilierea. Pe cuvântul meu de onoare, îmi pare rău că nu mai am telefonul vechi să-ți arăt mesajele vocale cu el. Înjurături și așa mai departe, că sunt încăpățânat, că nu vreau să reziliez. Bă, tu ești nebun? Cum să reziliez în condițiile în care tu nu vrei să-mi dai banii? Eu în momentul ăla eram jucătorul echipei mari. Nu mai eram la echipa a doua, eram la echipa mare. Da, puteai să mergi foarte bine la comisie. S-a mers la comisie, a venit Nico președinte, în ziua în care eu trebuia să mă întâlnesc cu domnul Hulubei de la AFAN, primesc un telefon din partea celor de la Canal D cu propunerea de a pleca la Survivor. Și să mă și cheme acolo să semnez contractul, dacă îmi convine. Și eu mă uit în portofel și spun unui coleg, care am fost coleg după aceea la Canal D, băi, frățioare, am 10 lei în portofel, ești nebun? Nu pot să vin, n-am cu ce să vin. Dacă vin cu tramvaiul, că nu mi-a fost rușine să merg cu tramvaiul, că dacă ne antrenam în regie sau în județ, mergeam cu tramvaiul dacă stau în drumul tabil, nu mi-a fost rușine niciodată. Zic, dacă mă prinde controlorul, e mai mare amenda decât biletul, ești nebun? Nici biletul nu pot să-l cumpăr. Lasă, vino că îți dau eu. Mi-a dat la bani ca să pot să mă duc să plec la Survivor. Și așa am ajuns la Survivor. Și cum a fost la Survivor? O experiență de viață foarte mișto. Deci, Ioana,
Oameni buni, nu aveți cum să înțelegeți până nu trăiți sentimentul ăsta. Bine, nu-și dorește toată lumea să trăiască Ba da, sentimentul crede-mă, acela. Ioana, că ți-l dorești. Da? Ți-l dorești. Să dormi pe jos? Pe jos, să într-o baracă? te plouă? Aia, las-o pe aia. Nu? Aia e mișto. Știi ce mișto e când stai așa în umiditate și în 45 de grade? Bine, și după aia vine o 45 ploaie de rece. grade, dar dacă sunt 19 grade, nu mai e amuzant dacă e frig. Se întâmplă seara, dar seara dormi. Dar nu ți-e foame? Ți este și foame, dai Dar cât de cocos. foame ți este? Simți înțepături în capul pieptului. Visezi mese pline cu Nu, mâncare? dacă faci treaba asta, greșești. Tu trebuie să te setezi că asta ai de făcut. Bă, nu am ce să mănânc, cocos prăjit, dacă vreți gătesc Ai mai o dată mâncat cocos după ce ai venit de la Survivor? A Dacă vrut ți-aduceam o iubita- a nucă vrut de iubi- cocos a vrut acum, iubita nu mea primeai, să- nu? A vrut iubita mea acum ceva timp să meargă la un magazin să ia cocos și i-am spus să nu te prind cu el în casă. Deci nu vrei să-l vezi. Să nu aud de cocos. Îți venea să cauți prin gunoaie? Am făcut asta. Adică? Am mâncat din gunoaie cu culiță sterp. Adică ați căutat? Am și mâncat. Nu cu doar, am și găsit. Adică Am furat dacă lanterna- găseai ceva- Am furat lanterna unui paznic care avea grijă de camp noaptea și toată noaptea am căutat prin tomberoane mâncare. În Căutat stadiul clasic ăla am așa ajuns. cum atât de jos? Da, în stadiul ăla am ajuns. Deci, da, eu de asta spun, am spus-o și într-un clip. Păi, oameni buni, acolo când mai mergi, nu mai știe nici mutul, nici pământul că ești tu cine ești. Acolo vor de foame, mănânci nisip. Mi-a căzut odată un orez câștigat pe jos în nisip, dacă nu l-am spălat, zicea și tatăl nostru și dă de ochi și tot l-am mâncat. Nu există. Nu râde, Ioana, că e o senzație foarte mișto. Serios Nu știu ce vorbesc. poate să fie, îmi dau lacrimile de râs acum. Serios? Ai Nu, zis acolo tatăl am trăit nostru, ai niște- zis sunt toate Am alea, trăit toate niște rugăciunile? momente, am trăit niște momente foarte interesante. Chiar mi-a plăcut experiența și mâine Adică aș pentru pleca. un bob de orez, pentru un bob de orez te uiți pe jos? Alergam pe traseul ăla de foame, cel mai scurt traseu are 50 de metri. Filmai 6 ore. Intrai în apa aia de plăcere, de foame. Dacă îți mai intra apă pe gură, ce mulțumesc, Doamne. De câte ori ai apelat la divinitate? De câte ori te-ai rugat? De câte ori ai zis, Doamne, că să câștigăm astăzi nu mâncare? de foarte multe ori, atunci când am plecat și atunci când m-am întors. Să câștigăm mâncare, să câștigăm fiu mâncare. sănătos, că de restul Nu, mă nu, mă ocup. gândeam la probe acolo, să câștigăm mâncare. Eram 100% sigur pe mine. Mă uitam și acum cu Survivor ăsta, cu așa, din punctul meu de vedere, așa zis All Star. Mai discutam și cu foștii colegi de acolo, că eu până la urmă așa le spun colegi de show. Păi, frate, noi, lumea și acum, dacă ar fi să mergem pe stradă undeva, ne cere acolo, ne vrea acolo. Să nu depinde de noi. Am făcut chiar spectacol și am fost oameni naturali, chiar dacă vorbeam despre Zani, chiar dacă vorbim despre Cătălin Moroșanu, chiar dacă vorbim despre Dar tu nu le-ai prins Jador. cu Moro, nu? Nu, eu am intrat în locul lui Moro. Tu ai intrat în locul lui. Eu am intrat în Dar a locul fost lui Moro. vreun concurent pe care ai fi vrut să-l iei la bătaie, A că fost un moment. te aduce așa în prag? A fost un moment, au fost doi colegi. Zani și Sebi. Îți dai seama, Chitoșca. 2 luni jumate au băgat bățul pe îngar și m-au înțepat în continuu. Văzând că sunt vocal, că sunt bun și că aduc puncte, s-au simțit puțin în pericol. Deci nu știu. Dar ei așa au considerat. Deci ai mâncat de pe jos, ți-a venit să strângi de gât doi oameni. Se bagă nisip, nu se strâng de gât. Ai zis tatăl nostru la un bob de orez pe care îți căzuse nisip. Da. Te bucurai la Am mâncat pizza cu furnici. cu furnici vii? Da. Vrei să spun cum? Cum? M-am dus la tomberoane. Am trezit pe culiță. Am senzația că ești povestește un urs gunoier din Brașov. L-am dus la... Da, Iartă-mă. Balu. Balu de Radrâșnov, pot să spun. Sunt acei cât ursuleți care Balu coboară din în Punta oraș. Cana, dacă vrei. Și Mioara Sterp. Eram și eu cu culiță, era ursul Balu și Mioara Sterp. Și dimineața, până să răsară soarele, ne trezeam cu 2 șpițuri în călcâi. Haide mă trezirea să mergem să mâncăm, așa ziceam noi. Dacă aveam ce. La Mintejur. Da, dacă aveam ce, dacă găseam. Îți dai seama, aveam drumul nostru făcut, mergeai vreo oră prin junglă ca să ajungi la vilele producției. Unde era miros de mâncare. Așa, că stăteai, vedeam în Baia Hibe, mergeau ăia cu... în portul turistic, că ăia făceau barbecue.
M-am dat jos din safari, am sărit din safari și am furat unul barbecue, am pus mâna direct pe ăla. Doamne, iartă-mă. N-am mai rezistat. Astea sunt niște inside-uri așa. Pur și simplu Nu m-a văzut nimeni, nu m-a simțit ăla când am sărit din safari. Ca pe aia, Adică ai și furat. direct. Ai furat. Păi țigala după mine, Hermano. Stai, mă, Hermano. Ne arunca lumea pâine până din mașini. Și vedeau cu bandane, cu alea, lumea știa de acolo, pentru că se făceau, pe unde stăteam noi pe insulă, oamenii mergeau cu barca la distanță să vadă traseele, să vadă unde se filmează, înțelegi? Pentru chestia asta, pentru mulți oameni cu bani, ceea ce noi trăiam era o chestie, mamă, ce fac ăștia? Și noi eram acolo Leșinați de foame. morți. Ne-a dat un harpon și niște plasă de aia de prins pește. Și de ce nu se descurcă nimeni cu harponul și cu plasă de prins Ce să prinzi? Că tu ca să prinzi pește dai cu capul în vapor. Trebuie ca ea cu bărcile îți rup capul, nu prinzi nimic. E departe. Ca să prinzi pește mergi, înoți și nu te lasă nimeni. E un teritoriu delimitat și acolo, da? 100%. E zona în care noi locuiam acolo în baracă, nu intra nimeni. Decât noi. Facem abstracție și o să vorbim puțin și despre viața personală, dar facem abstracție de viața personală. Când ești acolo, te gândești și la sex? Ioana, îți spun o chestie sinceră, în 3 luni și jumătate nu ne-am trezit doi deodată. E băiețească asta. Da, E băiețească. doar pentru a te ușura și atât. Am înțeles. Deci, situația te constrânge în așa situație, în stare încât nu te gândești nici măcar o secundă. Dacă ai pe una dezbrăcată și 2 farfurii de mâncare, crede-mă că îi dai 2 picioarele aia de te înfigi în farfurile alea instant. Deci e o experiență. Pe bune. Păi cine ai vedeam fetele că ieșeau din mare, du-te bă de aici, mumio, dă ceva să mănânc. Nu poți, nu mai arde. Care e mâncarea ta preferată? De acolo sau de aici? De aici. Mâncarea ta preferată. De aici pastele carbonara. Pene carbonara specific, nu paste, pene. Eu le fac cu pene. Ciorba de burtă făcută de tata. Deci pentru o ciorbă de burtă făcută de tata și o porție de pene carbonara, ce ai fi făcut acolo? Nu știu, dăm 2 canistre de benzină și un cuțit și vedem. Sau un pistol și 2 canistre de benzină, nu știu. Cred că era, dar nu pot să spun. Da, e greu. Îmi imaginez că ce-am este făcut foarte, ca foarte să greu. pot să mănânc. Poate după. Am fost căutat de producție. Te-au căutat? Nu m-au căutat, că m-au găsit, am venit eu. Nu te-ai dus tu, de bunăvoie. Da. Bun, altfel a urmat carieră în televiziune. Da, a urmat o carieră la care nu mă așteptam, sincer. Adică după acest show să vină domnul director de la Canal D și să-mi propună 2 posturi. Adică și la a fi coleg cu Bianca, nu știu dacă pot să spun. Te rog! Așa, la Wow Biz, da? Te-mi free aici. Da, ok. La Wow Biz și pe canalul oficial, cum au alte Voio, Antena Play și așa mai departe, Canal D are D-Exclusiv. Și pe D-Exclusiv o emisiune cu muncă grea, unde eu trebuia să merg la ferme, trebuia să merg la stână, să fac munca grea, adevărată. Adică am filmat într-o zi, de dimineață până seara, la o fermă agricolă. Și să-l vezi pe Ciuculescu pe combină și cum sufla combina de praf, aveam ochii așa, de la praf. Și stat în soare și după aia aveam arsură, exact ca tractoristul, aveam arsură. Da, cum se spune, bronzat de tractorist. Da, bronzat de tractorist, dar era mars. Era mars pe mână. Nu mai era bronz. Până la bronz a trecut ceva și aici eram alb ca brânza. Deci aveam aici brânza feta, telemea de vacă, și în partea asta puteam să fac reclamă la cremă solară. Deci vezi că munca pentru mâncărică a fost munca e destul de dificilă. Da, mi-a plăcut să lucrez în televiziune. Mi-ar plăcea să mai lucrez în televiziune. Păi, foarte bine, deci așteaptă oferte. Dar ca prezentator, nu ca altceva. Am mai primit o ofertă ca reporter. E greu, nu? Nu că e greu, dar nu pot, mă pui pe mine să fiu serios, să iau la interviu.
Păi poți să fii, nu? Depinde de... Mi s-a oferit un post, Ioana, de reporter la o emisiune TV la o oră de top. Mie. Da? Și când am văzut cine s-a dus acolo și cu ea a luat interviu, am nebunit. Ai zis, nu e de mine. Și mie, nu, m-a pus în locul acelei fete să stau eu cu microfonul și de ce v-ați bătut nevasta? De ce ați înjunghiat-o? Și ăla să-mi zică nu știu că am punit lobășit. Deci, și atunci, tu, ca și reporter, în situația asta trebuie să fii serios, Tu nu? rămâi serios, fără îndoială că tu... Eu nu pot. Îți dau 2 microfoane, zic, bă, de ce ți-ai bătut nevasta, nu e sănătos? Mai aveai puțin omorai. Și aia, o făcea pe aia, și aia. Nu, domn, iată, fac nichia, eu te bata bai iată nichia eu. Și aia. De ce ai spus? Asta e aia de Chișinău, moldovenească, de Chișinău, de la Moldova? de la sat, da. Este și pe YouTube, o știe toată lumea. Păi trebuie să o caut pe asta, să o aprofundez. Deci, poți să mai repeți? Nu, domnul, și aia. Știți că ea a spus că ați înșelat... Știți că ea a spus că eu fac pe reporterul acum. No. Știți că ea a spus că ați înșelat-o. Și eu? Nu, domnul, ia-te fac nichia, eu am văzut de 2 ori, epcea bata bai 2, ia-te fac nichia, eu. Nu, domnul. Păi cum să fii serios cu așa ceva? Eu încă încerc să procesez, dar până la urmă o să-mi Tu, iasă. Ioana, iei interviu, te duci să-ți faci job. Așa este. Și te gândești că apari pe sticlă. Și tu trebuie să fii și serios. Trebuie să fii serios și primești răspunsul ăsta. Da. Și îți vine... Eu nu pot. Puftești în râs. Păi eu când am văzut-o pe fetița aia și eu trebuia să fiu în locul ei, te rog să mă crezi că eram cu prietena mea, iubita mea, eram în sufragerie, ne uitam în canapea și m-a bufnit râsul pe amândoi. Și am spune atât, gândește că tu trebuia să fii acolo. Și să fii serios. Și să fii serios. Apropo de iubire, suntem în luna iubirii, ești o fire romantică? Nu. Am repeten la romantism. Ce ai? Sunt repetent la romantism. Ești repetent. Da. Ai o prietenă foarte frumoasă, Andreea este minunată. Mulțumesc, să rămână. Și cum ne suportă lipsa asta de romantism? Da, pe mine nu mă întreabă nimeni? Păi să te întreb, uite, te întreb eu. Cum suportă ea lipsa de romantism? Tot ea cum suportă. Tot ea. Alo, Andreea? E romantică? Cine? Andreea. Aflăm acum. Păi să vedem. Așteptăm să răspundă Andreea. Dacă răspunde. Păi ne răspunde Andreea. Zic că ne răspunde. Acum ai și la un curs. Ți-a închis? Stă bine cu romantismul. Stă bine cu romantismul. E o foarte, foarte romantică, mereu așteaptă din partea mea câte ceva. Cred că și acum așteaptă. Păi da, suntem în luna iubirii și pentru că noi avem acest partener, băiatul cu flori, acest buchet o să-l dai Andrei, îți-l oferim să îl faci cadou Andrei, pentru că este la fel de frumos ca ea. Mă scutești de un drum. La fel de frumos ca ea. Să rămână. E superbă, e delicată, e finuță, la fel ca acest buchet, așa că... Mulțumesc mult, băiatul cu flori. Acesta este cadoul nostru pentru tine. Trăiești, mechile. Au ajuns la final, suntem pe final și ne mai distrăm încă puțin. Hai să vedem ce ar fi fost Ștefan Ciuculescu dacă n-ar fi fost sportiv. Neurochirurg sau miner? Neurochirurg, cred. Ai fi intrat în sală să operezi? Cred că tot eram ăla care era nevoie de operat. Ți-e frică de sânge? Nu, m-am bătut și în Erixef, cum să fie ți-e frică de ace? Era să zic că nu pot. Nu mi-e frică, nu. De ce Dar de ce ți-e frică? De ce ți este frică? Mă fac să o spun. Ace, brice și carice, dacă nu... Dacă ar fi să alegi o vedetă din România, pe care alegi-o? Adelina Pestrițu sau Andreea Mantea? Andrei. Na. Iubita ta, dar dacă ea înțelege, sunt niște întrebări, eu joacă aici. Da. O să te sun când vei avea discuția asta după răspuns. Când va vedea ce spus. Bun, Jennifer Aniston sau Nicole Kidman? Haide că acolo nu, Andreea. Da, aici ar fi culmea să se supere Nicole Kidman, cred. Nicole Kidman. Da. Ai mânca
Te-am mâncat de pe jos, ce mă mai interesează? Da. Voiam să te întreb, ai mânca pui de baltă, adică piciorușe de broscuță sau rechin? Rechin. Pui de baltă am mai mâncat. Câine sau pisica? Câine. Pisica zgârie. Adică o am pe una acasă și, nu știu, uneori vine așa cu botul așa aproape de mine, face și deodată mă mușcă de braț și nu înțeleg ce... Păi vrea să te pupe. Așa mă pupă ea. Da, dar poate că așa te pupă ea. Te n-am știut. Polițist sau infractor? Ce fel de infractor? Nu, așa, nu vorbim de infracțiuni. Vrei să pește? Că tot ne vorbeam de pescărie. Pește sau polițist? Vrei să fii pescar sau polițist? Și cum ar fi fost să spun pescar sunt? Păi pescar poți să fii, dar pește? Da, cine să mă uită pe aici ne întreabă, mai ai joburi? Nu sunt companie de angajări. Nu, cred că puțin din amândouă. Sunt crescut în peluză, ce vrei? Am înțeles. Deci ceva există acolo, dar pe de altă parte ai și pedepsit, ceea ce nu e în regulă. Da. Citești cărți? Da. Când mai joc poker cu băieții trebuie să le citesc. Adică când dai 2 ani și te uiți, dar nu le spui. Deci practic citești în gând. Da, ai vreo carte preferată? Da. Idiotul de Dostoevski, că mi se potrivește, nu știu de ce. Tu și Adrian Mutu. Da, vezi? Avem și Alunița aproape la fel. Care e filmul tău preferat? Am mai multe, să știi. Mamă, ce frumos am dat-o pe asta, cum am schimbat-o așa de râs din Caterin, că... Ce acum să vii cu Da, a venit actorul. Am mai multe. Nu, am Titanic-ul, pe care l-am văzut aproape, cred că cu ochii închiși spun minutul și secvența. Și Gladiator. Ai plâns la Titanic? Și la Gladiator. Deci ai plâns la ambele? La ambele. S-a plâns rău. De câte ori ai văzut Titanic, spre exemplu? Nu mi-ajung 2 mâini. Deci de multe, dar ți-am spus, știu minutul și știi cum e secunda și scorul. Cum era pe vremuri. Da, minutul și scorul. Da, eu așa știu minutul și imagine la Titanic. În ce film ți-ar fi plăcut să joci? Uite, mi-ai pus o întrebare foarte interesantă. Cred că mi-ar prinde bine și chestiile astea în care să fiu într-un rol în care să fiu puțin arogant, dar și puțin pe Caterinca. Adică dacă nu dai Caterinca, eu degeaba. Știi? Dăm și seriozitate, dar lasă-mă să fac și Caterinca. Să te iau peste picior. Frumos. Cum îmi place și în viața reală. Multă lume spune că sunt arogant. Bă, poate sunt arogant. Bă, poate îmi place să te iau la mișto. Când văd că n-am cu cine să vorbesc serios, da, te iau la mișto. Dar te iau pe așa, nici nu dai seama. Nici nu stai de seama când te iau la mișto. Și după aia stai și începi și râzi cu mine. Dar râzi de tine, cu mine. Autoironia oricum e mare lucru. Eu... Și acolo stai și tu. Stau bine. Adică capitol, știu să-mi fac autocritica rău de tot. Stai foarte bine. Când vine vorba de râs de mine, păi să numărul 1, râd de mine din orice ipostază. Adică, aș putea să-ți dau multe exemple, dar știu că voi avea o discuție serioasă cu iubita mea când voi ajunge acasă. Dacă dau câteva exemple din casă, crede-mă că... O să ai o discuție foarte serioasă. Amânăm discuția aceea foarte serioasă. Paris sau Barcelona? Barcelona, că la Paris vrea toată lumea. Ai plecat din România? Nu. Ce îți place la România și ce nu-ți place? Am avut ocazia, datorită sportului, să merg în țări, în orașe mari, frumoase de altfel. Dar ca în România parcă nu e niciuna. Adică, nu știu, bine, eu sunt și omul ăla simplu, așa mă consider eu. Bă, dacă merg la o cabană, să pot să fac un grătar, să pot să mănânc un berbecut, să pot să mănânc o pastramă, să pot să mă duc să iau o brânză de aia de oaie, să pot să... Unde te duci tu la Paris cu brânză de oaie? Nu știu, dar mergea pe Cali. Știi că pleca cu brânza în geantă. Există această legendă. Unde te duci tu să faci barbecue-ul pe Champs-Élysées acolo? Sau te duci prin London? Mai e Londra. E London, da. E London sau London pentru unii. Da?
Unde te duci tu în parcurile alea ale lor pe care de fac grătare cu paie și tu cu român vrei să faci flacără, dai cărbune, faci fum ca la pușcărie, te duci și vrei să pui și tu acolo. Când dai drumul la mici, s-au plecat copiii în parc. Unde mai deci faci? tot acasă e mai bine. Tot în România e mai bine. Te duci acasă cu familia. Uite, mă bucur că tata e sănătos și pot să fac un grătar cu el. Adică bucur. Deci tot acasă e mai bine. Deci tot acasă e mai bine. Acasă am copii, nu copiii mei. Copii de la Academie. Am copii de la Academie, am copii de la școala de fotbal FC Dănescu pe care îi iubesc. Deci mi-au demonstrat că îi iubesc. Acum? În momentul de față am 10. Așteptăm mai mulți. Însă vă aștept cu brațele deschise pentru inițiere, corectare și performanță la Academia de Portstart Tesial, dar și pe micii copilași care vor să joace fotbal, îi aștept și sunt născuți 2012 și 2013, îi aștept la FC Dănilescu în prelungirea Ghencea, unde acolo îmi desfășur și ambele antrenamentele de portari și antrenamentul cu echipa, unde vă aștept pe toți să vei, uite, chiar te invit odată la un antrenament, chiar să vezi și pe Ștefan, și sub în postura de antrenor cu portarii la Academie, dar și în postura de antrenor de echipă. Și uite, eu chiar am rămas plăcut surprins săptămânile trecute, unde am fost cu copiii la un prim turneu, și al meu, dar și al lor, unde eu am avut așa 2-3 meciuri mai grele, pe care le-am pierdut, însă am avut un meci care pentru mine este reprezentativ ca antrenor și ca om și ca mentalitate. Și pentru părinte și pentru copil, dar mai ales pentru mine. Au jucat copiii aia cu o determinare și cu o ambiție și eu le-am spus doar 2 cuvinte. Închideți-le gura. Cui, domnul? Părinților. Păi de ce? Asta. Da, ca să nu mai comenteze părinții. Deci n-au comentat și la sfârșit le-am spus doar atât. Dragi părinți, nu vreau să mă înțelegeți greșit. Însă voi, și asta eu cred că e un mesaj pentru toți copiii, toți părinții de sportivi, care vor să facă sport, nu să practice, e o diferență. Să facă sau să practici, e o diferență. Lăsați-l pe antrenor să se ocupe, lăsați-l pe antrenor să țipe la el, lăsați-l pe antrenor să mai dea o palmă după ceafă dacă e nevoie. Nu e nevoie. Aia prietenească, ipotetic vorbind, da, nu, Doamne ferește, nu sunt adeptul. Și aveți încredere în oamenii pe care i-ați angajat să facă asta, ați venit să și facă aveți încredere asta. și în proprii voștri copii. Mai ales. Dacă aveți încredere la comun. Eu i-am întrebat pe părinți după ce s-a terminat turneul și acest meci. I-am întrebat pe părinți câți dintre voi v-ați recunoscut copiii la acest joc. Au rămas cu ochii ca cepele. Zic, cum adică, domnul Ștefan? Zic, câți dintre voi sunt de 4 luni? Diferite meciuri. Câți dintre voi vă recunoașteți copilul după meciul de astăzi? Și am luat pe rând. Tu? Nu. Tu? Tu? Nu. Bun. În situația asta, lăsați-mă pe mine să mă ocup de acești copii. Că suntem pe teren, că suntem la teren, lăsați-mă pe mine să mă ocup de restul. Da, asta e și sfatul meu. Lăsați antrenorii să se ocupe, pentru că ei sunt profesioniști. Ștefan Ciuculescu, îți mulțumesc tare mult pentru că ai fost alături de mine. Maia, îți mulțumesc și ție pentru că ai fost foarte cu minte. Oreo e și el aici, alături de mine. Revin cu mesajul: Maia și Oreo își caută căsuțe, 2 ghemulețe superbe. Fundația Speranța și pe adăpostul Speranța găsiți detalii. Vină ca să vaccinați acești 2 căței de parazitați, microcipați, cu de toate și cu carnețele, dar au nevoie de căsuță. Dacă nu, un SMS la 8845 cu textul SPER îi va ajuta să dea fericiți din Codițe. Doamne ajută să găsească o casă care obligatoriu își găsesc, să-i bucure, pentru că în ziua de astăzi avem multe exemple în care vedem pe la televizor că după ce îi lasă abandonați pe drumuri și e dureros. Ceea ce e și dureros. Mai trist că e un dublu abandon. Da. Mulțumim și celor, îi mulțumim băiatului cu flori pentru că eu îți mulțumesc. Băiatul cu flori. Ai scăpat un drum, îți dau o bere. De noi de fiecare dată. Îi mulțumim lui Petrișor Obaie pentru că, evident, podcastul acesta este în colaborare cu Pagina de Media. Până data viitoare, numai bine și multă iubire, pentru că suntem în februarie.
La revedere! Make love, not war!